Salut! Mă numesc Ionuț și vreau să vă povestesc ce a făcut Dumnezeu cu mine, cum m-a găsit pe mine Dumnezeu și cum mi-a schimbat viața. În familia mea, când eram copil, eram învățat să ne închinăm seara în fața unei icoane și să spunem Tatăl nostru. Așa ne învățau bunicii. Un lucru care, după câtva timp, l-am uitat. Mai târziu un pic am primit o Biblie și copil fiind la vreo 10 ani încercam să citesc din ea, dar am ajuns la seminția lui Avram și mi s-a părut foarte greu și am renunțat. Când Domnul mi-a mai dat zile și aveam vreo 17 ani, într-o seară, deși nu-L cunoșteam pe Dumnezeu, mă rugam. Nici acum nu mi-aduc aminte ce mă rugam. Dar știu că i-am zis lui Dumnezeu așa: uite, astăzi mi-a mers bine pentru că ieri nu m-am rugat. Și văd că merge bine atunci când nu mă rog. De azi înainte n-am să mă mai rog. Și nu m-am mai rugat. Au trecut ani și am făcut multe. Am trecut prin multe plăceri lumești. De-abia acum știu că erau plăceri lumești. Și n-aș vrea să enumăr niciuna dintre ele ca să nu întristez Duhul Domnului, în primul rând. M-am căsătorit, am o soție și un copil minunați, un serviciu minunat și soția mea într-o zi mi-a spus: n-ai vrea tu să încerci la facultate? Eu nu vroiam, eram sătul de școală, nu mi-ardea mie de școală. Iubeam sportul, făceam culturism de câțiva ani. Și ăsta era Dumnezeul meu, culturismul. Îl iubeam, i-am spus soției înainte să ne căsătorim, să știi un lucru: întâi de toate, pe primul loc e sala, după aia ești tu. Dacă îți convine, bine, dacă nu, nu. Și iubeam sala mai mult decât orice pe lumea asta. Mâncarea era pe cântar, banii erau dați pe toate produsele de creștere a masei musculare, pe o grămadă de lucruri. M-a bătut la cap să mă înscriu la facultate, nu vroiam. M-a rugat și cumnata mea, fina mea: hai, dă la facultate, îți prinde bine, poate prinzi un post și te faci ofițer. De gura lor am cedat și zic: nu, bine, o să merg, dar o să fac ce vreau eu, o să fac psihologie, nu ce vreți voi, dreptul. Și m-am dus la facultate. Asta se întâmpla în 2007. Într-o zi, stând la o masă, în aula facultății, a venit la mine un băiat, s-a așezat, m-a întrebat dacă pot să te ajut. I-am zis: bineînțeles. Era încântat de mine, îi plăcea că eram o chestie așa mare. Am stat un pic de vorbă și a plecat. Am plecat și eu. Pe hol m-am întâlnit cu o fată pe care am văzut-o ultima dată atunci când am vorbit cu ea. Mi-a zis: vezi că prietenul tău e acolo între oamenii aia. Și mă uitam la ea, zic: care prietenul meu? Că n-am niciun prieten. Și mi-l arată cu degetul. Era băiatul ăsta. Zic: da, nu-i prietenul meu. Dar așa a făcut Dumnezeu că băiatul ăsta
s-a oferit să mă duc acasă cu mașina de la facultate. Un băiat foarte simțit, foarte de treabă. Mie îmi plăcea ideea, ce fain mă duce ăsta acasă. Am scos. Dar pe drum începea să-mi vorbească de Hristos, cuvânt care mie îmi producea o mare neliniște. Mă țineam cu mâinile așa de scaun, când l-auzeam că începe să vorbească, strângeam de scaun și îmi venea să strângeam din dinți de rușine că dacă mă duce cu mașina, ce să-i mai zic? Măcar mă duce acasă, să tac din gură. Mi-aduc aminte când eram tânăr, aveam un vecin, un fost legionar și îi ura pe pocăiți din toată inima. Îi ura. Iar eu îl consideram idolul meu, fratele meu mai mare și vroiam să fiu ca el. Și când intrau pocăiți în scară, îi aștepta, stingea lumina și aștepta să-i bată. Și eu îmi doream să fac același lucru. Îl vedeam cel mai extraordinar om. Fusesem învățat că sectanții, cum le se spune, ăștia, să nu intri în vorbă cu ei, ăștia fac numai rău, ăștia suc sângele, sunt vampiri, tot felul de mizerii din astea lumești, neadevărate. Dar asta a fost când eram mai tânăr. M-a condus băiatul ăsta de câteva ori cu mașina de la școală, tot îmi vorbea de Hristos, eu tot strângeam de scaun, tot nu-mi plăcea. Dar era o atracție între noi așa, totuși spunea lucrurile astea, aveam o teamă de un Dumnezeu anume, dar nu-l cunoșteam, nu aveam o teamă de divinitate, ca să zic așa cum spune lumea. Și ne-am împrietenit. A început să vină la noi în casă, vorbea de Domnul într-una, ne uitam la el, parcă era nebun. Soția mi-a zis, bă, pe ăsta să nu-l mai aduci în casă, că ăsta e nebun. Să nu-l mai văd aici. Nu l-am mai adus pe la noi o perioadă, dar mă întâlneam cu el și ne-am întâlnit după facultate chiar vreo 8 luni de zile și la un moment dat i-am spus, bă, Sebi, tu poți să-mi spui multe, dar dă-mi voie să descoper eu. Lasă-mă pe mine să caut. Adu-mi o Biblie și o să citesc eu și o să mă conving eu, că tu poți să-mi zici multe. Și băiatul, Dumnezeu să-l binecuvânteze, mi-a adus Biblia asta și am început să citesc. Dar să știți că n-a fost ușor deloc. Citeam un pasaj, 2, eram odihnit, n-aveam nimic. Și mă trezeam la un moment dat că ațipisem, dormeam. Dormeam și îmi dădeam cu ea în cap, mă trezeam, mă uitam, nu era nimeni lângă mine. O luam de la capă, nu înțelegeam nimic. Citeam, nu înțelegeam nimic. Și am ajuns unde, în Vechiul Testament, și îl vedeam pe Dumnezeu așa de supărat, de mânios, cum îi omora pe cei care nu ascultă de El și m-a cuprins o frică, unde a început să enumere păcatele, m-am văzut pe mine și mă gândeam, zic, Doamne, în bunătatea Ta, cred că nici n-ai vrut să le enumeri pe toate. Că Tu le știi pe ale mele mai bine decât oricine. Am început și Noul Testament, că nu mai aveam răbdare. Vroiam să ajung acolo unde vorbește despre Isus. Unde îmi spunea fratele, la vremea aia, doar prieten, despre Isus. Un Dumnezeu minunat, un Dumnezeu bun, care e gata să te ierte, care a murit pentru tine. Nu înțelegeam eu lucrurile astea. Dar eram tot mai curios, era ceva ce mă atrăgea și mi-aduc aminte că mergeam pe stradă și era în mine ca un glas, mergeam pe stradă și parcă vorbeam singur. Mergeam cu capul în pământ și aveam impresia că toată lumea se uită la mine și mă gândeam, zic, Doamne, dar ce-i cu mine? Am înnebunit, vorbesc singur, ce-i cu mine? I-au luat-o gândurile razna, înnebunesc.
ce se întâmplă cu mine? Mă cuprinsese o frică și nu știam ce-i cu mine. M-a invitat băiatul ăsta de câteva ori la biserică, eu tot în gardă, eu am fost întotdeauna un Toma, ca să zic așa, tot timpul am bănuit că pocăiții ăștia urmăresc ceva, vor ceva de la tine. Așa că nu sta prea mult pe lângă ei, îți vorbesc ei de Domnul, dar nu te încrede în ei. A insistat și într-o zi am zis, bine mă, vin și la biserică, doar ce mi-o să face voi, că oricum vă iau la bătaie pe toți și am terminat, nu? Am mers la biserică, stăteam pe rândul din stânga, pe la mijloc, cred că era seara. Nu era așa lume mult în biserică. Nici nu știu cine a predicat, cine vorbea. Mi-aduc aminte doar că stăteam cu capul în pământ și plângeam. Plângeam, nu mă durea nimic, nu știam de ce plâng, dar plângeam și îl vedeam cu coada ochiului pe fratele prin care m-am întors la Domnul, stătea de vorbă cu altcineva și zicea, omul ăsta are probleme mari, e întristat rău. Și mă întreba, ce e cu tine? Zic, nu știu, dar nu pot să mă opresc din plâns, nu știu. Nu am nimic, nu mă doare nimic. Râdeam, dar plângeam în același timp. Zic, nu mă doare nimic, dar nu pot să mă opresc din plâns. A mai trecut un timp. Fratele, la sfârșitul programului, tot făcea chemarea. Cine vrea să își predea viața Domnului, cine vrea să fie mântuit. Și niciodată nu îndrăzneam. Aveam așa, mă ținea ceva. Nu e bine. La un moment dat, am ridicat mâna și a zis, Domnul să te binecuvânteze. Am izbucnit în lacrimi și am simțit așa că-s bucuros, că-s iertat. Am început să mă întâlnesc cu fratele, să mă călăuzească mai mult în cuvântul Domnului. Dar tot un Toma necredinciosul, tot îi bănuiam pe toți ăștia, vor ceva de la tine. Nimeni nu-ți dă nimic gratis, ăștia urmăresc ceva. Te iau cu frumosul și la sfârșit o să vezi că nu-i bine. Am început să frecventez și biserica. Fratele îmi vorbise și de botez. Eu am zis, hai că deja mergeți prea departe. Mă gândeam eu, voi vreți și botez și astea, lasă, rămâneți voi cu astea și e de ajuns așa. Și au trecut 2 ani de zile până am înțeles ce înseamnă botezul și ce înseamnă bucuria asta de a te boteza și a-i sluji lui Dumnezeu. Primul act de credință prin care mărturisești că ești al lui Hristos. Și îi spuneam fratelui, frate, să mergem acum să mă botezi. El are un teren și avea un lac acolo, un râu. Și zic, acum mergem să mă botez. El nu știa cum să mă liniștească. Stai, frate, că nu e așa. Zic, nu, acum, eu dacă mor în seara asta, eu trebuie să fiu botezat. Nu. M-a calmat într-un târziu, mi-a zis, lasă că vorbim cu păstorul și a vorbit cu fratele păstor. I-a spus și a zis, păi nu putem duminica asta, de-abia peste o săptămână, că trebuie pregătit totul. Am crezut că mi-a dat cu un ciocan în cap. Cum așa mult? Eu, dacă nu mai trăiesc o săptămână, ce o să fac? Și nu vă zic ce lupte am avut în minte și în inimă. Mă gândeam, dacă o să fac lucrul ăsta, o să pierd soție, o să pierd copil, o să râdă toți de mine, o să-mi zică că am înnebunit. Deși înainte îmi ziceau nebunul că făceam tot felul de panorame, dar nebunul ăsta în lumea lor era minunat. Acum, dacă aș fi fost nebun pentru ceea ce vroia să fac, chiar eram nebun pentru ei. În adevăratul sens al cuvântului. Și am început să mă rog, așa cum știam eu. Și l-am rugat pe Dumnezeu, Doamne, te rog să nu mă părăsească soția, să nu mă părăsească copilul. Te rog să nu mă las singur. Și Dumnezeu, în bunătatea Lui,
că așa e Dumnezeu. A făcut în așa fel încât a început fratele să vină mai des la noi, soției a început să-i placă când îi vorbea de Domnul și îi zicea, am așa o pace și așa o bucurie, o liniște, mai vino pe la noi că mi-e drag. Și așa a făcut Domnul ca la 1 an de zile după ce am intrat eu în apa botezului, a intrat și ea. Dar fratele a trebuit să plece din țară, s-a căsătorit și a plecat din țară în 2011 și am simțit că am pierdut tot. Pentru că eu nu veneam la biserică prea des, veneam numai duminica seara, nu eram implicat în nimic. Veneam la biserică, mă așezam pe rândul din mijloc, în ultima bancă, așteptam să termine și ieșeam primul, luam la fugă spre casă. Soția nici nu prea venea la biserică. Și când a plecat, eram supărat. Zic, a plecat el, mă gândeam, m-am simțit, parcă a plecat și Domnul odată cu el. Eu n-am prieteni în biserică, sunt singur, nimeni nu te bagă în seamă, toți sunt reci. Dar fratele îmi zicea tot timpul, frate, păi dacă tu ești primul care rupi ușa, cu cine vrei să faci cunoștință? Cu cine vrei să te cunoști tu dacă tu ești primul care rupi ușa? A plecat și în anul următor în care el a plecat, după botez, eu n-am mai călcat în biserică vreun an de zile. Pur și simplu n-am mai mers odată, pe urmă n-am mai mers a doua oară și a devenit obișnuință și nu am mai venit la biserică. Fratele îmi spunea când făceam sport, ai grijă ca nu cumva sportul ăsta să devină un idol pentru tine. Dar eu nu înțelegeam ce sunt idolii atunci. Și ziceam, ce idol? E doar un sport. Mă gândeam, eu, idolul e o statuetă, o icoană. Și nu știam cât de tare mă mințeam, că de fapt era un idol mare pentru mine. Și mi-a zis, dar știi ce? Tu și prin sportul ăsta poți să-i dai slavă lui Dumnezeu. Eu iar în mintea mea îngustă am luat-o ca pe un cărlic de salvare și zic, gata, am să-i dau slavă lui Dumnezeu prin sportul ăsta. Și după ce terminam antrenamentul, ziceam, slavă ție, Doamne, îți mulțumesc. Dar niciunuia nu-i spuneam despre Hristos, despre mântuire, despre ce a făcut El cu mine. Și Dumnezeu așa face, când vede că te îndepărtezi de El, deși te-a chemat, are mijloacele Lui să te cheme înapoi. În 2013, anul următor, când a văzut Domnul că iubesc mai mult sala și nu mă pot dezlipi de ea, toți colegii la muncă mă apreciau, toți îmi cereau sfaturi, pe toți îi învățam cum să se antreneze, de Hristos nu le spuneam nimic. Făceam pe smeritul, nu ziceam nimic, dar în mine eram atât de mândru că toți mă felicitau și ar fi vrut să se antreneze cu mine, să facă ca mine. Și Dumnezeu a făcut o minune. Și mă gândesc tot timpul că eu sunt tânărul bogat pe care Domnul Iisus îl întâlnește, dar eu nu i-am fost credincios din tinerețe. Și nici măcar de când m-a salvat, de când am înțeles că sunt mântuit prin El, nici măcar atunci nu-i dădusem viața. Nici nu înțelegeam ce înseamnă asta. Și a făcut o minune. M-a binecuvântat cu o hernie de disc dublă. Pe moment m-am speriat, zic, o să fiu un infirm, nu mai pot să-mi ajut familia.
Și am ajuns acasă, am așezat în genunchi la marginea patului și am început să plâng. Și Dumnezeu știe că un cuvânt n-a fost de reproș, ci doar de mulțumire. I-am zis: Doamne, îți mulțumesc că dacă nu făceai asta, mă duceam înapoi în lume. Și așa mulțumitor eram că vedeam că infirm, nu mă pot apleca, soția trebuia să mă spele, trebuia să-mi dea de mâncare. Mă așezam în pat, luam cuvântul și citeam. Și citeam Biblia și așa face Dumnezeu, că dacă nu vrei, te face El să vrei. Și am început să citesc, mă bucuram. A început să se crească dorința în mine de a fi altfel. A venit fratele înapoi în țară după un an de zile și când a venit în țară a zis: hai să mergem la biserică. Și am zis: hai că vin. Și de-aia vă îndemn pe fiecare dintre voi: nu părăsiți adunarea și nu lăsați gândul ăsta, lasă că merg data viitoare, că s-ar putea să nu mai fie o data viitoare și vrăjmașul să te mintă tot timpul. Lasă că e timp. Și pierzi părtășie, pierzi bucurie, pierzi tot și rămâi gol. Și vine rușinea, că vrăjmașul vine cu rușinea și zice: o să uită ea la tine, du-te mai bine acasă, stai acasă. Dar am mers cu fratele. Am început să merg iar la biserică. Simțeam că e altfel, ascultam predici, mă bucuram, plângeam cu Domnul. Dar vrăjmașul și firea asta care am iubit-o atât de mult, trupul ăsta, gunoiul ăsta de trup, își cerea prețul și i-am zis Domnului: Doamne, am înțeles. Am înțeles că ai vrut să fiu al Tău și o să fiu altfel. Nu o să mai fie sala pentru mine un idol, ci o să fac doar un pic. Și am început să merg iar la sală. Mergea bine. Dar am observat că mergeam în aceeași direcție. Începusem să mănânc chiar pe cântar. Eram cu gândul la antrenamente, câte antrenamente, să nu pierd antrenamentele, să alerg, să slăbesc, să fac 2 antrenamente pe zi, să fiu în formă. Și de-abia atunci mi-am dat seama că mă mint singur. Mi-am dorit tare mult, prin un frate drag din biserică, într-o zi a făcut o invitație și a zis: e loc pentru fiecare dintre voi, dacă vrea să facă mai mult în biserică, dacă vrea să vină la evangelizare, e loc. Și am simțit că asta vreau să fac. Vreau să le zic la oameni de Dumnezeu, dar nu știam cum. Și zic: o să merg și eu. M-am urcat în autobuz de acasă și sunt vreo 6 stații de acasă până la biserică și au început luptele ca în săptămâna cu botezul. Și vrăjmașul venea cu gândurile lui mizerabile și îmi zicea: unde te duci tu, mă, prostule? Bă, tu nu știi să faci nimic. O să râdă ăia de tine, du-te, stai mă acasă, o să râdă de tine, tu habar n-ai nici unde să deschizi Biblia, nu știi să zici un verset, nu știi nimic. Ce cauți tu acolo? Du-te acasă. Dar cu lupta asta în minte, așa a vrut Domnul, că am ajuns până la ușa bisericii și n-am dat înapoi, slăvit să fie numele Lui, că El nu m-a lăsat. Și când am deschis ușa, era fratele păstor și zice: salut, John, ce faci? Și zic: am venit și eu, aș vrea să mă implic și eu. I s-a luminat fața și s-a bucurat și zice: hai cu noi. Am mers în sala unde se pregăteau diferite grupuri de ucenicie, de laudă, de media, Și mă gândeam, eu nu știam pe niciunul dintre ei. Deși eram în biserica asta de atâția ani, eu nu știam pe niciunul dintre ei. Fratele păstor și încă un alt frate păstor și nu știam ce să fac. L-am auzit pe unul că vorbea de ucenicie și am zis: acolo merg, înseamnă că acolo trebuie să vorbesc despre Iisus și o să învăț. M-am așezat la masă, mi-a zis fratele: uite,
au început să vorbească despre ucenicie și la un moment dat unul dintre ei zice, dar tu n-ai făcut ucenicie. Și zic, nu. Păi nu poți să faci ucenici, că n-ai făcut tu. Și zic, nu, bine, atunci hai să luăm cu începutul. O să fac eu ucenicie și am început să facem ucenicie, dar simțeam că nu e lucrul ăla care mă îndemna pe mine. Eu vroiam să vorbesc de Hristos, nu știam cum, dar vroiam să vorbesc la oameni de Hristos. Și am început să merg și marțea la evangelizare cu frații. Mi-aduc aminte, stăteam afară cu niște pliante în mână. Nu știam să zic nimic, dar le întindeam pliante la oameni și fratele prin care am primit eu îndemnul să merg la o evangelizare era acolo și într-o seară mă rugam acasă și îi spun, Doamne, acolo unde e fratele Glen, aș vrea să fiu și eu. Și nu știam de ce îi spun Domnului asta. Dar așa a făcut Dumnezeu, slăvit să fie numele Lui, că am fost acolo unde era și Glen și a început să crească părtășia între noi, cei care eram la evangelizare. Mi-era așa de drag să mă întâlnesc cu toți. De-abia așteptam ziua de marți. Vroiam să fie mai multe zile de marți în care să fim acolo împreună, să vorbim cu oamenii, să lăudăm pe Domnul. De-abia atunci începeam să înțeleg ce înseamnă părtășia și bucuria în Duhul Sfânt. Dar povara era cu mine. Fiul bogat, tânărul bogat, care făcea sală și stând acasă într-o seară, mă uitam așa fix în perete, eram cu cuvântul Domnului în mână, citeam și am început să plâng și am zis, Doamne, știu că e ceva în mine care mă ține departe de Tine și mi-aș dori așa mult să-ți scot de acolo, dar nu pot. Nu pot. Și parcă nici nu vrea ceva în mine, dar vreau să fiu cu Tine, vreau să fiu 100%. Vreau să mă bucur de Tine, vreau să lucrezi în viața mea. Și într-o fracțiune de secundă, uitându-mă în perete, Domnul a fost acolo cu mine, mi-a luat povara de pe inimă și mi-am văzut 20 de ani din viață risipiți. Risipiți. Departe de familie, alți 5 ani risipiți. Chemat de Domnul, mântuit, iertat și 5 ani pierduți și risipiți, crezând că dacă l-am pe Hristos și stau în bancă, e de ajuns. Și vă mărturisesc înaintea lui Dumnezeu că n-a mai lăsat Domnul acolo o fărâmă cât un vârf de ac, de dorință de a face sală. Și de aceea știu că Dumnezeu în credincioșia Lui împlinește. Dacă îți dorești să-L cunoști, El împlinește. Și mi-a luat dorința aia. Colegii nu mă înțeleg. Colegii nu mă înțelegeau. Bă, tu care ne învățai pe toți, tu care erai disperat cu sala, ce se întâmplă cu tine? Și atunci a început să lucreze Dumnezeu și le ziceam, hai să spun de ce. Și iată cum își face Dumnezeu lucrarea. De-abia atunci începeam să le zic ce a făcut Hristos și de ce nu mai merg la sală. Nu că sportul ar fi rău, dar pentru mine era un idol. Și prin harul Domnului și prin bunătatea Lui, aș vrea ca fiecare dintre cei care ascultă mărturia asta să fie o îmbărbătare și o credințare că Dumnezeu e viu, că Iisus a murit și a înviat pentru fiecare, e viu, ne-a promis împărăția, ne-a promis veșnicia alături de El și vă îndemn din toată inima. Predați-vă inima Lui și atunci veți avea bucurie și pace. Slăvit să fie El în veci. Amin.